cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește mora. Bună dimineața, oameni buni! Cafeaua de dimineață pe o zi însorită, în sfârșit o zi însorită de dimineață. La Mesagerul din Neamț și știri din Neamț am avut un weekend agitat în mare parte de bine, cu lucruri de bine, și de aceea astăzi am renunțat să avem un invitat în direct și m-am gândit să facem rapid o trecere în revistă a unor evenimente importante care s-au întâmplat și unele sunt și în curs de desfășurare. Indiscutabil, unul dintre lucrurile care au ținut atreaz atenția opiniei publice județene și naționale a fost reprezentat de poluarea de pe râul Bistrița, care după ce oamenii s-au simțit bine la noaptea muzeelor a venit așa dintr-o dată, probabil un muzeu, adică o mină părăsită și neexploatată, s-a supărat că nu a fost inclusă în programul Noaptea Muzeelor și a venit ea spre noi. Dar despre acest eveniment aș vrea să discutăm, eveniment negativ, aș vrea să discutăm câteva lucruri cu prefectul județului Neamț, domnul Adrian Niță, dacă reușim să intrăm în direct. Bună dimineața, domnul prefect! Bună dimineața și noastră și privitorilor noastre! Scuzați pentru așa modul intempestiv de a intra în direct, dar e o emisiune cu mai multe subiecte astăzi. Primul dintre ele, pentru că e și foarte important, poate readuceți în memoria celor care ne urmăresc și ne vor urmări ce s-a întâmplat, care a fost derularea evenimentelor și situația în acest moment. Da, în primul rând trebuie să reamintim că sâmbătă seara, în data de 13, în jurul orei 20, lucrătorii de la Serviciu pentru Gospodărirea Apelor din Suceava au observat că pe raza orașului Broșteni, în localitatea Holda, a fost o exploatație minieră de la ISI Poaia. Sunt niște scurgeri de ape miniere și au semnalat acest lucru și către noi la Neamț. Situația de acolo era nu prea plăcută pentru că era o cantitate mare de ape, de mine deversate. Ulterior, ipoteza care a fost propusă a fost cea prăbușirii unui tavan din această mină, care era de altfel închisă încă din 2013. Înțeleg că au fost niște acțiuni de ecologizare în 2017, dar iată că probabil creșterea nivelului apelor subterane a făcut ca să existe acest debușeu și toată această apă încărcată cu diverse compuși metale să ajungă în apa Bistriței. Deci asta se întâmpla la ora 20, sâmbătă, seara. Noi, în momentul când am fost informați, am dispus celor de la Seghia Neamț să trimită acolo o echipă care a prelevat probe la intrare în județ, în zona podului de la Lunca, în Borca, după care am înștiințat prin mesaj RoAlert toți locuitorii din zona, adică din comunele Borca subterane, a făcut ca Parcașa și Poiana Teiului despre această situație de urgență și despre faptul că este interzis consumul apei din Bistrița pentru animale, cât și al peștilor. Bun, acum am înțeles asta. Deci, care au fost substanțele? Am înțeles că fierul a fost într-o cantitate mai mare. Ce a mai avut în plus față de normal? Păi,
din analizele care duminică dimineață, rezultatele analizelor care duminică dimineață ne-au parvenit de la Seghea Suceava, am constatat concentrații mai mari de fier, zinc, mangan și plumb, ceea ce ne-a făcut să luăm niște măsuri suplimentare, convocând acea ședință de Comitet Județean pentru Situații de Urgență ieri dimineață la ora 10. Am înțeles. Domnul prefect, în momentul ăsta care e situația? Pentru că erau tot felul de speculații, vreau să mai fac o precizare. I-am rugat pe cei de la Seghea și de la APM, pentru că APM o poate să facă astfel de determinări, să preleveze probe pentru a analiza dacă există pericolul unor elemente radioactive prezente în apă și, slavă cerului, nu este cazul. Rezultatele au venit de aseară și am putut risipi și aceste speculații. În momentul de față prelevăm probe în continuare. Trebuie să spunem că nu e un fenomen atât de îngrijorător, ținând cont de volumul mare de apă. La momentul ieri dimineață, cantitatea, debitul Bistriței la Lunca era undeva la 54 de metri cub pe secundă, iar volumul de apă din lacul de la acumularea izvorul Muntelui era undeva în jurul a 994 de milioane de metri cub de apă, ceea ce nu creează îngrijorări. În schimb, pentru a fi siguri că nu expunem în vreun fel populația, i-am rugat totuși pe cei de la Seghea să transmită probe pentru a verifica și aici la noi nivelul concentrației de fier, zinc, plumb și mangan. Domnul Bebe, am înțeles. Deci fenomenul acum, în momentul acesta, nu mai prezintă un pericol imediat. Acum, ce aș vrea eu să vă rog un pic, să ne creionați cumva ce poți să faci tu ca autoritate în momentul în care te întâlnești cu așa ceva, în afară de a preveni populația. Pentru că mie mi se pare că dumneavoastră ați amintit așa cumva, să-i spunem, cu decență, faptul că au fost niște lucrări în 2000, parcă 17 ați spus, da, dar de atunci nu s-a mai urmărit fenomenul. Mie mi se pare așa, avem niște mine închise, nu știm în ce condiții s-au închis ele, nu știm în ce măsură condițiile de atunci mai respectă regulile de mediu și chiar dacă fenomenul nu este atât de periculos, el este deranjant și poate la un moment dat, dacă lucrurile nu sunt sub control, să fie un pic mai periculos. Deci, și dacă în calitate de prefect aveți de gând să cereți celor care ar trebui să se ocupe de protecția zonei respective, să facă ce au de făcut. Așa cum bine ți-am amintit, noi suntem în situația cea mai delicată în acest moment, pentru că exploatația minieră fiind una la limita cu județul nostru, practic toate efectele au ajuns la noi. Suceava a fost mai puțin afectată. De asta trebuie să luăm în calcul, așa cum spuneați, că mai sunt și alte exploatații și putea fi una, aici vorbim de una în care se exploata zincul, dacă nu mă înșel, fierul, ori pot fi altele unde se exploatează și altfel de minereuri care pot genera probleme mai mari. De aceea am luat legătura cu prefectul de Suceava și înțeleg că un reprezentant, chiar președintele Consiliului de Administrație de la Conversmin, va veni în zonă ca să vadă care este situația de fapt. Tocmai în scopul pe care îl menționați și dumneavoastră, de a se lua măsuri suplimentare, nu doar în cazul acestei mine, dar și în alte zone, dacă mai este cazul. Mai știm că Neamțul, în raport cu Suceava, întotdeauna a fost pus într-o postură, hai să-i spunem, mai în spatele Sucevei, așa, dar cred că ar trebui cumva, nu știu,
lucrat la Ministerul Mediului, acolo avem, ca să zicem așa, un ministru neutru, nu? Și ar trebui cumva discutat la modul serios, nu numai genul ăsta de întâmplare, dar dacă stăm și analizăm când vin apele un pic mai mari, cam ce cantități de pască. Exact. Mulți alți poluanți care pur și simplu spălați și măturați de pe versanți și de pe cursurile de apă din Suceava se opresc practic la barajul nostru. De asta la... vreau să spun, că ar trebui un pic discutat de la nivel de ministru în jos și urmărit fenomenul cu încăpățânare și cu un pic de îndârjire. Adică ia mai puneți-vă și voi în ordine lucrurile. Cred că așa ar trebui. Dar mă rog, asta este o altă poveste. Ideea este că în momentul acesta nu este un fenomen care să fie extrem de periculos. Se mai mențin restricțiile pentru populația din zonă? Da, mai menținem restricțiile până vom constata că efectele s-au diminuat și până primim și rezultatul analizelor de la Abasiret. Pentru că, așa cum spuneam, am trimis pentru determinarea fierului, zincului, manganului și plumbului, am trimis și la Bacău. Da, după cum se vede, primăvara avem probleme acolo, iarna e, cum se cheamă, fenomenul ăla de îngheț acolo al apei și zăporul. Da. Deci e o zonă cu probleme. Mulțumesc mult, vă doresc o zi bună și rodnică. Noi mergem mai departe cu emisiunea. De data aceasta vreau să vorbim despre un lucru care, iată, încet, încet pare că revine în actualitate în neamț. Este vorba despre fotbal. Echipa Ceahlău a câștigat sâmbătă un meci extrem de important cu CSM Bacău și în felul acesta s-a calificat, indiferent de rezultatul ultimelor meciuri, la barajul pentru promovare, întrucât sunt 7 puncte față de cei cu care au jucat sâmbătă. Este o performanță pentru o echipă care, iată, încet, încet încearcă să scoată stadionul de fotbal Ceahlău Piatra Neamț de la stadiul de muzeu. A venit lume la ultimele meciuri, au venit lume entuziastă și probabil că de acum începe ce e mai greu, pentru că o să vedem imediat dacă reușim să intrăm în direct cu cel care ține echipa, ca să o spunem pe aia dreaptă, omul care sprijină financiar și în toate felurile echipa Ceahlău și dacă reușim să luăm legătura cu domnia sa, este în momentul acesta plecat undeva din țară. A, uite, am reușit. Bună dimineața, domnul director, domnul Anton Măzăreanu, bună dimineața. Bună dimineața dumneavoastră și ascultătorilor dumneavoastră. Știu că sunteți plecat din țară, de aceea o să încercăm să vorbim cât mai repede și pe scurt. Felicitări pentru intrarea la baraj. Vă spun... Vă rog. Vă mulțumesc foarte mult. Da, într-adevăr, este o realizare de care ACSM Ceahlău n-a mai avut-o până acum. Ne bucurăm foarte mult pentru acest lucru, pentru acest fapt, dar așa cum mai spuneam, a trecut acest moment, trebuie să ne pregătim foarte bine pentru baraj. Avem o manșă tur-retur grea, foarte importantă. Și grea. Și grea, cu o echipă foarte bună. Încă nu știm echipa, dar bănuim că va fi Râmnicu Sărat, că acolo în seria aceea încă se mai joacă. Sunt foarte apropiate ca și puncte. Deci vom ști exact sâmbăta aceasta. Noi ne pregătim, așa cum ați văzut, după campania de iarnă, am adus jucători destul de buni, avem un antrenor pe măsură și încercăm să facem tot posibilul să
facem o impresie foarte, foarte bună și de ce nu poate chiar să ajungem să promovăm ceea ce ar fi un lucru extraordinar pentru noi toți. Domnul director, ideea este în felul următor. Va fi un meci greu, va fi greu, șanse sunt, având un matematician acolo la cârma echipei, Cristi Pustai, care este din Mediaș și cu rezultate bune și ca fotbalist și ca antrenor. Ideea este că în divizia B, dacă veți promova, lucru care îmi doresc și eu din tot sufletul, vor fi alte cerințe, alte costuri. Eu cred că fotbalul este un fenomen social și ar trebui ca el să redevină un fenomen social la Piatra Neamț. Din punctul acesta de vedere, cum priviți viitorul? Cum să-l privesc? O să încercăm să ne descurcăm. Cu siguranță o să ne alăture și alte companii private care o să ne susțină. Am unii prieteni, am unii asociații, unii colaboratori care doresc să se alăture acestui proiect. Și încercăm să menținem echipa Liga a doua și de ce nu poate în 2-3 ani de zile chiar să forțăm o promovare din Liga 1. Poate chiar mai repede. Uitați și exemplul Iașului care a retrogradat sezonul trecut și sezonul acesta deja a intrat defilând din nou în Liga 1. Dar bineînțeles, acolo sunt bani în Iași, sunt bani la Iași, sunt bani de la Consiliul Local, Consiliul Județean. La noi nu este cazul. La noi nu este cazul sau nu este încă cazul? Nu este încă cazul, dar nu am așteptări prea mari din punctul acesta de vedere. Am înțeles. Ce s-a schimbat din iarnă la echipă? Am adus câțiva jucători foarte, foarte buni și, bineînțeles, strategiile domnului antrenor, pe care îl felicit pe această cale, felicit și jucătorii cum au jucat, oricare ar fi deznodământul la finalul acestei competiții, acestui sezon, eu îi felicit pentru ceea ce a realizat până acum, pentru că în iarnă nu aveam șanse nici măcar pentru a prinde play-off-ul. Da, țin minte. Și bineînțeles, trebuie să le felicit și să-i felicit pe această care cel mai important lucru, să-i felicit pe suporterii noștri care au arătat că sunt incredibili, incredibili. Au început să revină la stadion. Ăsta este cel mai mare câștig. Să știți. Cel mai mare câștig. Și chiar am fost peste 2500 de, spre 3000 de persoane la jocul de sâmbătă. De mult nu mai... Probabil în baraj o să fie și mai mulți prezenți. Da. Așa, acum, la finalul discuției, aș vrea să vă transform un pic în reporter. Sunteți în Turcia. Care e atmosfera acolo după alegeri? Cum a fost acolo? Cum să fie? Liniște, neașteptat de multă liniște. Eu sunt aici venit cu ceva afaceri. Mă întorc mâine, dar chiar liniște, chiar foarte, foarte liniște. Sincer să fiu, nu știu exact acum dimineața care sunt rezultatele. Știu că aseară era undeva la un 50% Erdogan. Și e puțin sub, puțin sub 50, din câte am înțeles. Cred că se intră în al doilea tur, cred că nu. Da, cred da. Așa se... Dacă nu e 50, se intră în al doilea tur. Deci liniște, asta vroiam să aud, pentru că acolo... Chiar este liniște. Ei sunt mai expansivi, așa că... Mulțumesc frumos pentru intervenție. Mulțumim frumos și să ne vedem într-o emisiune, să discutăm mai pe larg. Numai bine. Doamne ajută! Doamne ajută! Sănătate! Deci, veste bună. Veste bună. Ceahlău, iată, se bate pentru promovare în divizia B, în Liga a doua, hai, ca să nu mai spunem divizia B. Nu știm încă cu cine va juca, dar cel mai important lucru este că au început să vină din nou oameni la stadion. Și asta înseamnă că există încă nostalgie și potențial pentru ca fotbalul clădit pe baze solide, nu artificial, să reînvie la Piatra Neamț. Și probabil că atunci și autoritățile, în măsura posibilităților, vor intra în jocul acesta. Trecem la un alt subiect. A fost noaptea muzeelor.
Poate n-aș insista așa de mult asupra acestui subiect, dar anul trecut și acum 2 ani a fost un real succes. Anul trecut erau cozi imense la Muzeul de Artă, pentru că era acolo coroana regilor României, da? Acum, anul acesta, a fost lume multă, nu atât de aglomerat, dar au fost câteva lucruri deosebite care s-au întâmplat în exterior și în muzee. De mult n-am văzut Muzeul de Etnografie cu lume stând la coadă, asta e. Pe platou, mulți, foarte mulți tineri și mulți copii, chiar și defilarea gărzii, cred că Bogdan are un filmuleț cu garda, dacă poate să-l și pună, eu o să mă opresc, chiar și defilarea gărzii a fost cum să spun, un moment așteptat, cu făclii, chiar dacă nu era încă foarte întuneric, dar a fost ok. În Muzeul de Artă, unde a fost centru, apropo, poate la anul se găbește și constructorul și Consiliul Județean să putem face Noaptea Muzeelor în sediu principal al Complexului Muzeal Național, pentru că din întârziere în întârziere s-ar putea să transformăm șantierul în muzeu. Deci revin, închid paranteza. Deci Muzeul de Artă a fost centru evenimentelor. Acolo s-au întâmplat mai multe lucruri. Hai, te pune filmulețul cu copiii aceia, că merită, Bogdan, te rog. Garda n-a fost completă, dar momentul a fost gustat de cei de pe platou, mai ales de copii. Deci, Muzeul de Artă a fost centru. O expoziție maramureșeană cu veșminte, obiecte din Maramureș, adevărate, nu făcături, a fost, să spunem așa, prima atracție. După care a existat un moment interesant în care a fost, să spunem așa, lansat, prezentat oficial publicului bustul unui cunoscut, te rog frumos să pui imaginea, cu domnul Agăleanu și cu bustul respectiv, dacă poți să o și mărești. Te rog frumos. Deci, la inițiativa domnului Agăleanu și cu ajutorul grupului Rotary, a fost adusă în fața publicului, a fost adus un bust al pictorului Aurel Băeșu. Foarte reușită lucrare a unui sculptor basarabean. A fost o, să-i spunem, lansare decentă pentru o lucrare de valoare care va fi găzduită, conform unui acord între cei de la Clubul Rotary Camena și primărie, în viitoarea grădină publică, când va exista ea, pe o viitoare, sper eu, alee a personalităților artistice, culturale, nemțene și nu numai artistice. E o propunere, deci e o discuție care s-a purtat acolo și care ar trebui neapărat luată în calcul de cei care se ocupă cu așa ceva. Bine, lumea a fost în muzee, a fost ok. Ca să încheiem și emisiunea și partea asta de lucruri bune, să spunem că la Târgu Neamț, timp de 2 zile, a avut loc un festival de folk, B-Folk, mă rog, Târgu Neamț, cum se cheamă el, ediția a 3-a, dacă nu mă înșel. Important este că a fost frumos afară, important este că
a venit lume și important este că au putut pe scenă să cânte tineri locali, deci tineri din zona noastră, tineri folkiști din zona noastră, grupuri din zona noastră deja consacrate, cum e grupul Eu Cred, al lui Marius Coșerariu, alături de cele mai importante nume din folcul românesc. Fie că vorbim de cei care au venit cu Cenaclu, toată spuma folcului, aproape toată spuma folcului, cred că Imre a lipsit, dacă nu mă înșel, fie că vorbim de Nicu Alifantis, Gheorghe Gheorghiu, la Târgu Neamț, timp de două zile, folcul românesc a avut capitala. Nu discut aici, că este o altă discuție, cea cu cheltuielile pentru scenă, etc. Dar, din punctul de vedere al impactului, rezultatul a fost foarte bun. Astăzi, o emisiune ați văzut cu minte. De mâine încolo revenim la ale noastre. Ne oprim aici, vă doresc o săptămână foarte bună și sănătate. Aveți grijă de dumneavoastră, că nimeni altcineva nu are.